găsit la primul meu episod de Minecraft. Cum arată vaca asta? A intrat Alex. Stai, cum te cheamă? 413X. Uitați skin-ul lui. Stai, așa. Nu te lua de bine, bă! A picat jos. Fugi. Vreau să văd dacă mă pălești, dacă stau cineva pe loc. Îți dau eu acum. Nu! Ică hagi. Turnul ăsta de căcat, l-a făcut sora mea. Digă mă sui în el. Stai, ce-a făcut? V-am picat. Ota, pro. Băi, eu sunt profesionist în jocul ăsta, deci să știi, niciun caz n-am căzut într-o groapă și mi-am luat jumătate de inimă. De aici! Hai că nu ce mai botez. Bă, eu sunt destul de profesionist, adică uite-te și tu, uite, am căzut într-o groapă și nu mi-a luat damage, vezi? Bă, ia, mă duc pe aici, fac parcurs de pro. Mă sui în copac am. Ba nu mai vreau. Eram sigur. Ce să chinuiește fi acolo. B-am picat. Băbusi. O să sar! Ota, pussy man. Am murit. 100%. Unde ești? Într-o groapă. Hackshot. Hai mă, că nu te mai... Am căzut în groapă. Care groapă? Iată în aia. Uci. Ce pro e? Ota, pro. Pe blocuri. Hai mă, Putin. Ia! Am dispărut. Alo? Vezi, am scris. Vezi că trag în tine. Nem-tu dom! Hai sus, mă. Nem-tu dom. Iară, și-o mâncat. Bă, ce să facem? Nu știu că eu am blocat, nu mai pot Ce să să? mă întorc înapoi, că mă împinge apa înapoi în spate. Bă, a murit un porc cu aucătă. Era cal. Trinimi. Ghere. Iară, și-o mâncat. Hai, te ajut? Hai că spart. Și acum stai că bă, pe aici. Și de aici. Du-te pe cărare. Ia că ți-am făcut cărare, mă. Da, mă, am murit. Dar nu pot să fac jump-ul ăsta în ea, mă, că e foarte imposibil. Sau mai ghere. Iară, și-o. Te-o viola eu azi și mâine. Ai picat. Bă! Am căzut. Îți dau cu pickaxe-ul. Hai să ne țucăm. Fuck this shit. Am picat într-o groapă. 100% nu ești obsedat. Deci noi acum jucăm Unbreaking 5. Asta practic cu jocul ăsta, mă. Am luat pe lumea ta. Bă, să te bucuri și după mine. Bag-te în groapă. Așa mă că nu dau după tine. Să tu nu vezi aici. Ia, vezi.
Hai mă, că nu te mai omor. Hai mă să facem ceva în episodul ăsta. Oh, what a jump. Mă duc să caut un sat. Să tragi după mine, dar mă pulește. Nu trag. Bine, o să mă găsesc deodată. Ce ai făcut? Am găsit o chestie în deșert. Bă, am găsit o chestie cu apă. Unde ești? Bă, mi-am găsit Buddha. Ia ce faină e. Unde ești? Da, mi-am găsit Buddha. A, da. Acolo trebuie să fiu. Păi eu sunt acolo vale de campion, că fu. Hai înapoi. Nu, nu mă știu pe unde am bușit din cap și abia mi-a luat damage. Și-o mai gare. Eu sunt încă pe joc, eu încă mă joc aici. Da, fix. Încă nu am ieșit. Să nu s-o și la nab hex de. Oh. Lasă-ți Instagram. Notcatelul. Bă, lasă-ți Instagramul în descriere. Sau nu, că lasă pe. Nu știu. Nu-i pune descriere. Am dat lui pisiciu. Și aici am eu iteme că fancy test. Jocurile mele. Ia să spui numele, uite așa. Ștefi. Ce chestii jucăm? Găsim și noi în joc. Și am revenit. Acum jucăm Hungry Shark World. Wow. Boost. O să pun pauză până ne upgradăm. Și am revenit. Ai, ce speed bagă, fai. Uai, ce tare e rechinul. Nu. O, ce bun ies. Ai, mi poftă. Nu. Yay. Update-uri, ce-o scris upgrade, habar n-am. Rechinei. Strafing. Papa. Papa. Nu toxic. Nu vreau toxifiere la țiței. Țiței. Cic. Stai cum zic ceva. Uai, ce bun ios. Uai, ce rechin! Toxifiere! Papa.
Stai, nu l-am papat. Vreau papa. Ce? What? Papa. Ce asta? Ah. Save me.